mănâncă cu ei. Dar Iisus le-a spus pilda aceasta: care om dintre voi, dacă are 100 de oi și pierde pe una din ele, nu lasă pe cele 99 pe izlaz și se duce după cea pierdută până când o găsește, aleluia! Amin. Ea este oaia pierdută, cum am fost și noi, slăvit să fie Domnul. După ce a găsit-o, o pune cu bucurie pe umeri, slăvit să fie Domnul, Amin. spune puterea. Și când se întoarce acasă, cheamă pe prieteni și pe vecinii săi și le zice: bucurați-vă împreună cu mine, căci mi-am găsit oaia care era pierdută, slăvit să fie Domnul. Amin. Deci, tot așa vă spun că va fi mai multă bucurie în cer pentru un singur păcătos care se pocăiește. Amin. Nu care merge la biserică și vine acasă, care se pocăiește de faptele lui, de curviile lui, de minciunile, de hoțiile și de bătăi și așa mai departe și de înjurături. Tot așa vă spun că va fi mai multă bucurie în cer. De ce în cer? Pentru că noi din cer am venit. Noi suntem cetățenii cerului, nu ai pământului, slăvit să fie Domnul. Amin. Amin. Glorie ție, Doamne! Tot așa vă spun că va fi mai multă bucurie în cer pentru un singur păcătos care se pocăiește, aleluia! Amin. Și crede, decât pentru 99 de oameni neprihăniți care nu au nevoie de pocăință, sau care este femeia, dacă are 10, citim și această întâmplare, 10 lei de argint și pierde unul din ei, nu aprinde o lumină, nu mătură casa și nu caută cu băgare de seamă până când îl găsește. După ce l-a găsit, cheamă pe prietenele și pe vecinele ei și zice: bucurați-vă împreună cu mine. Trebuie să ne bucurăm că Dumnezeu salvează suflete. Amin, Doamne. De asta nu se pocăiesc oamenii, că frații noștri nu sunt lumină. În culte, în religii, în numele lui Iisus să fie lumină, să avem o bună mărturisire în fața oamenilor și în fața lui Dumnezeu, că moartea vine. Că vine de seară, că vine peste 10 ani, peste 50 de ani, nu știm noi. Dar moartea vine, că știi că suntem muritori. Că la noapte vei muri și vei pleca nemântuit. Sufletul tău va pleca nemântuit. Și atunci vei trece la judecată înaintea împăratului. Tot așa vă spun că este mare bucurie înaintea îngerilor. Amin, Țineți Doamne. cont, aceasta este o lucrare foarte mare, nu pot să stau mult să învăț aici, dar într-o zi cu ajutorul Domnului vom vorbi. Tot așa vă spun că este bucurie mare înaintea îngerului Dumnezeu pentru un singur păcătos care se pocăiește. Nu pentru 100, pentru un singur păcătos care se pocăiește. Că moartea vine. În noaptea asta vine moartea. Ce ai să faci? Unde te duci? Vedeți? Slăvit să fie Domnul. Amin, Doamne. Vrem să fim lumină, vrem să fim înțelepți. Mulțumim Domnului, suntem bucuroși pentru sufletul ei. În această zi te voi boteza în numele Domnului Iisus Hristos pentru iertarea păcatelor. Oamenii în culte, oamenii în religii au obiceiul să întrebe: până când vrei să urmezi pe Domnul? Aceasta este o întrebare care nu este bună, este o întrebare nebună. Legământul acesta care îl faci cu Creatorul tău, cu Tatăl tău, îl faci pentru totdeauna. Amin, Doamne. Nu astăzi te botezi și mâine mergi înapoi în iad la Satana. Acum te botezi și ai scăpat din mâine diavolului pentru totdeauna. Amin, Doamne Iisuse. Eu nu te întreb până când ai de gând să slujești pe Domnul. Aceasta este etern. Ai trecut în eternitate înaintea lui Dumnezeu, în viața lui Dumnezeu. Să slujești pe Dumnezeu, să respecti cuvântul lui Dumnezeu și voia Lui. Vedeți? Aceasta nu se scrie în Biblie până când să slujești. Oamenii veneau și erau botezați și fiecare vedea de drumul lui. Ioan boteza oamenii, veneau, nu-i cunoșteai, boteza și plecau și mărturiseau păcatele. Vedeți? Apostoli și așa mai departe. Și Duhul Sfânt să ne învețe, să ne ajute ca noi să învățăm pe oameni în numele Domnului Iisus Hristos. Vreau să dau Biblia. Așa, trebuie să fie Domnul, mulțumim Domnului. Mai era multe de citit, în față, soră. Duhul Sfânt să fie cu noi. Așa, deschide nas. Deschide nas și deschide mâna asta eu, bine? Stai. Astăzi te botez în numele Domnului Iisus Hristos, spre iertarea păcatelor tale. Și Duhul Sfânt să te facă fiica Lui și Amin, să Doamne. slujești toată viața cu vei trăi și în veșnicii. Amin. Amin, Doamne. Amin. Aleluia. Mă Slăvit să fie hotărâse, Domnul. l-urmez pe Doamne Iisus. Iisuse, încredințez pe Vasilica înaintea Ta, Iisuse. Amin, Doamne. Te rugăm frumos să ai milă de sufletul ei, Doamne. Să o protejezi de diavolul, Doamne. Te rugăm frumos în Amin, numele Doamne. Tău.
Ia-o Tu de mână, Doamne, și condu-o în viață, Doamne. Amin, Doamne. Apă-o, ajută-o care are nevoie. Este un suflet simplu, Doamne. Amin, Că Tu ai Doamne. chemat pe păcătoși la Tine, Doamne. Amin, Că ai Doamne. spus, Doamne, la farisei și la saduchei. Amin, Doamne. Adevărat, adevărat vă spun că vame și curvele vor merge înaintea voastră în Împărăția lui Dumnezeu. Că ei au crezut, dar voi nu. Și Amin, astăzi noi credem în Tine, Iisuse, că ai venit și ai murit pentru noi. Amin, Eliberează această femeie în numele Tău, Iisuse. O Amin. încredințez în brațul Tău. Amin, Doamne. Amin, slăvit să fie Domnul. Amin. Amin. Domnul să fie lăudat. Amin. Amin.